din partea mirilor. Mulțumim tuturor care au bucuria de a fi împreună cu ei aici, la înaintea Domnului. Și pe toți aceia care doresc să se bucure împreună cu ei, sunt invitați să petreacă în continuare la localul de la Văreni, împreună cu ei. Încă o dată, noi vă mulțumim pentru participare. Domnul să vă binecuvinteze și cei care suntem căsătoriți mai de mult, să luăm aminte la ceea ce s-a spus și aceste legăminte pe care acești tineri le-au făcut acum, să ne aducem și noi aminte. Iar cei care sunt pe drumul de a le face, să se gândească că ar fi bine să treacă în timpul la Dumnezeu. Și apoi să continue viața împreună cu El. Vă doresc în continuare o după-amiază plăcută și Domnul să vă însoțească. Amin. Amin. Afară plouă, dar o să vină soarele. Sigur. E unul trecut la niște. Asta e șosonerie. Mare plăcere. Mulțumim.
La mulți ani, am dat și copii. Mă rog, copii. Nu putem acum, Asta e inversație. Treci tu aici, în prim plan. Mai, doamnă, să fie cu voi. Ce m-am bucurat că m-am văzut în viitoare așa. Ați fost deosebiți. Hai că o să ne mai vedem. Mulțumesc. Nu poate să trăiești? Deci cam puțin la tine.